Maică sfântă, stăpâna și împărăteasa inimii mele, cea care mă aperi de rău și de toate cele necurate, prin sieși acoperământul tău, primește-mi, măicuță, închinăciunea, mulțumirea și recunoștința pentru toate cele frumoase și minunate pe care le-ai revărsat asupra mea. Maică, ochii mei cei întristați, tu îi luminezi prin puterea iubirii tale. Sufletul meu, cel greu încărcat, tu îl ușurezi prin puterea milei tale. Iar trupul meu, cel mult încercat, tu îl învrednicești pentru a putea sluji măreției tale. Tu nu lași, Maică, rugăciunile mele să rămână neascultate și pentru aceasta te voi slăvi, te voi lăuda și îți voi cinsti numele până în ultima clipă a vieții mele. Stăpână a puterilor îngerești și născătoare de mântuire, primește închinăciunea mea și ia aminte la rugăciunea mea. Ferește-mi gândul, vorba și fapta de cele ispititoare și apropie-mi-le de cele nepieritoare. Spală-mă de păcatele mele și dăruiește-mi curăția ta, căci vreau să te urmez cu credință înnoită, sporită și curată. Spală inima mea cu neprihănia credincioșiei și ocrotește-o prin cuprinderea binefacerilor tale. În numele tău și al Fiului tău, cel în vecie, preamărit. Amin. Maică, cea care ai născut pe Duhul adevărului și cea care după adormirea ta veghezi peste toate cele arătate și ascunse, prea curată și minunată te-ai arătat atâtor și atâtor credincioși și le-ai apărut lor întrupată în trup sfânt. Și le-ai vorbit și i-ai minunat și i-ai îndemnat să se roage și să ajute pe aproapele lor. Și toate aceste arătări ale tale, urcând un deal sau în gura unei peșteri sau în scoarță de copac sau pe cerul întunecat, au fost primite ca minuni și împărtășite credincioșilor ca mărturie a puterii tale. Îndrumă-mă și pe mine așa cum i-ai îndrumat pe atâția cu credință nepătată, înspre calea fericirii și a împăcării, înspre a gândi și a făptui creștinește, chiar și acelora ce ne trimit rău, și înspre o viață plină de lumină, bunăstare și apropiere de cele sfinte. Dă-mi tihnă și gândire întreg înțeleaptă, ca să știu să mă rog ție în fiecare zi, și veselește-mă cu ale tale minuni, ca recunoscător să mă arăt în fața ta pentru toate cele cu care m-ai binecuvântat. Mărită și cinstită fii pe pământ și în ceruri, Maică prea curată, acum și pururea
și în vecii vecilor. Amin.